Bine v-am găsit la un nou proiect Change Architects. Eu sunt Raisa, elevă în clasa a 5-a B, la școala gimnazială numărul 1, Lehliu Gară, județul Călăraș. Împreună cu colegii mei am profitat de oportunitatea oferită de Algrow România și ne-am înscris cu un proiect în nivelul 1 inițiere. Proiectul nostru se numește Bunătatea este superputerea noastră. Dacă poți găsi ceva bun în orice și în oricine, înseamnă că e tare bine la tine în suflet. Acesta este motoul care ne-a ghidat pașii pe parcursul proiectului. Proiectul are la bază metoda Design Thinking și se desfășoară pe parcursul a 5 pași. Pasul 1 empatizează, pasul 2 imaginează, pasul 3 acționează, pasul 4 reflectează și pasul 5 comunică. Empatizează, sesiunea 1, chiar tu poți fi un change architect. În prima sesiune am identificat supereroi din povești și am vorbit despre superputerile lor. Apoi ne-am gândit că supereroii există și în realitate și că, de ce nu, am putea să fim chiar noi. În cadrul acestui proiect, noi putem contribui la obiectivele de dezvoltare durabilă. Astfel, am aflat prin joc mai multe informații despre acestea și de ce sunt atât de importante. A urmat sesiunea a doua, găsirea oportunității de schimbare. Dacă în sesiunea anterioară am aflat ce sunt obiectivele de dezvoltare durabilă, de data aceasta am discutat împreună despre modul în care putem să contribuim la realizarea acestora, schimbând ceva în viața noastră, școală și comunitate. Au fost identificate mai multe probleme. Prin vot a fost aleasă una singură și anume bullying-ul verbal. Această problemă a fost aleasă de mai mulți colegi, atât la nivel de clasă cât și la nivel de școală. Problema aleasă de noi, drept oportunitate de schimbare, contribuie la realizarea obiectivelor de dezvoltare durabilă. 10. Reducerea inegalităților și 4. Educație de calitate. Împreună cu colegii mei ne-am gândit care sunt cauzele bullying-ului verbal. Astfel au fost identificate lipsa bunătății și a educației, anturajul, exemple negative în familie, victima bullying-ului verbal și orgoliul. Am decis să descoperim soluții pentru principala cauză, lipsa bunătății și a educației. Sesiunea a treia, imaginează, furtuna de idei. Ne-am imaginat cum am putea să rezolvăm principala cauză a problemei. Fiecare grupă a identificat mai multe soluții pe care apoi le-am grupat și le-am evaluat. Campanii de informare despre bullying. Să fim exemple de bună practică pentru ceilalți colegi. Activități creative în pauze. Filmulețe Stop Bullying și diplome pentru cel mai prietenos coleg. După evaluare, punctajul maxim de 9 puncte l-a obținut campania de informare, care va avea un impact rapid, pe termen lung și va fi și curajoasă. Sesiunea a patra, acționează, creează planul de schimbare. Mai întâi am stabilit obiectivul principal și cele secundare pe baza ideilor identificate în activitatea anterioară. Obiectivele trebuie să fie SMART, adică specifice, măsurabile, de atins, relevante și să se încadreze în timp. Obiectivul principal este soluționarea conflictelor verbale sau fizice prin metode pașnice. 1. Implicarea în activitățile propuse pentru săptămâna bunătății a unui număr de 207 elevi de gimnaziu, 100 elevi de învățământ primar și 20 de preșcolari. 2. Responsabilizarea elevilor să se implice activ în prevenirea bullying-ului pe tot parcursul anului școlar. Și 3. Realizarea expozițiilor tematice cu lucrările realizate de către elevii de la celelalte clase. Am realizat un plan de acțiune cu resurse, durată și responsabil pentru fiecare activitate în parte. Și am început să producem schimbarea. Grupa Salvatorii Lumii a convocat Consiliul Elevilor pentru a face cunoscut proiectul și pentru a le propune un plan de activități pentru săptămâna 13-17 noiembrie, denumită Săptămâna Bunătății. Fiecare clasă a primit câte un plic cu sarcini de lucru foarte clare. 1. Ați primit o listă de provocări. Pe parcursul săptămânii încercați să bifați ca fiind realizate toate provocările. Va bifa căsuța cel care primește actul de bunătate din partea voastră. 2. Alegeți un citat sau proverb despre bunătate, toleranță, non-violență și afișați-l pe ușa clasei voastre. 3. Realizați un poster cu tema toleranța. Pregătiți materialele și realizați posterul la ora de educație plastică.
4. În plic ați primit 23 de fâșiuțe de hârtie colorată. Fiecare dintre voi va scrie pe câte o fâșiuță o faptă bună care a făcut-o în această săptămână. Le veți capsa între ele formând un lanț. Grupa Stop Bullying a realizat o listă de provocări în săptămâna bunătății pentru fiecare clasă. Printre provocări se numără: complimentează 5 persoane, desenează ceva frumos și dăruiește cuiva, fă-ți un nou prieten, strecoară un bilețel frumos în geanta unui alt coleg și zâmbește persoanelor din jurul tău. Grupa Prietenii Muncitori a realizat mai multe pliante cu informații. Ce este bullying-ul? Ce poți să faci dacă prietenul tău este agresorul? Cum să faci față bullying-ului verbal în școală, pe care le-au distribuit fiecarei clase. Fiecare clasă și-a ales un citat care să îi reprezinte. Clasa a 6-a. Într-o lume în care poți fi orice, fii bun. Clasa a 7-a. Fă în așa fel încât, ca oricine vine la tine când pleacă, să fie mai bun și mai fericit. Clasa a 8-a. Cred că toleranța, acceptarea și dragostea sunt niște lucruri la care nu trăiește orice comunitate. Și clasa a 8-a B, bunătatea este o limbă pe care o înțeleg și surzii și muții. Clasa a 5-a A, sub îndrumarea grupei Supereroii Bunătății, a avut de realizat expoziția bunătății. Cu materialele realizate de colegii de la gimnaziu, am realizat panoul Fii tolerant, fii bun. Pentru că ne-am propus să implicăm în activitățile noastre și elevi de la învățământul primar și de la grădiniță, am mers în vizită la aceștia. La clasele primare le-am vorbit despre bullying și am făcut și câteva experimente prin care să demonstrăm că, deși suntem diferiți, toți suntem egali. Primul experiment cu 2 ouă diferite la exterior, unul alb, altul maro, dar la fel la interior. Al doilea experiment cu bomboanele M&M's, atât de diferite la exterior, dar asemenea la interior. La grădiniță le-am citit povești despre bunătate și toleranță. Reflectează, sesiunea a 4-a. Ce a fost bine, ce am realizat, ce nu a mers bine. În această etapă am analizat dacă obiectivele propuse au fost realizate și în ce procent. Am realizat în procent de 100% 2 dintre obiective. 1. Implicarea în activitățile propuse pentru săptămâna bunătății a unui număr de 207 elevi de gimnaziu, 100 elevi de învățământ primar și 20 de elevi de grădiniță. Și 2. Realizarea expozițiilor tematice cu lucrări realizate de către elevii. Am reflectat și asupra celor învățate în cadrul proiectului. Am răspuns individual la 4 întrebări. 1. Un lucru pe care l-am descoperit despre noi înșine. 2. Un lucru pe care l-am îmbunătățit la noi. 3. Ce am face diferit dacă mai face o dată proiectul. Și 4. Un mesaj pentru cadrul didactic. Comunică. Sesiunea a 5-a. În cadrul acestei sesiuni am spus celor din jurul nostru, suntem change architects. În acest sens, am realizat un colț informativ în școală cu principalele etape ale proiectului. Colegii din școală au știut despre derularea proiectului pentru că au făcut parte din el. 1. Am realizat pliante și le-am distribuit în oraș și 2. Am împărtășit tuturor pe rețelele de socializare personale și ale școlii. Pentru realizarea obiectivului 2, ne propunem să continuăm proiectul nostru pe parcursul anului școlar și nivelul 2, accelerare. Nivelul 1, inițiere și nivelul al 2-lea, accelerare. Bunătate. Trebuie mai mult decât un măș să umpli un paner. Trebuie mai mult decât un pom să cânte livala sub cer. Dar nu trebuie decât un om pentru ca un dram de bunătate să lucească asemenea unui măr pe care să-l împarți pe jumătate. Mulțumim frumos celor care ne-au sprijinit în realizarea proiectului, colegilor noștri, doamne diriginte și părinților. Am demonstrat că suntem o echipă mare și cu suflet bun.